Bine ai venit la o nouă discuție aprofundată. Astăzi intrăm într-o lume care, pentru mulți, inclusiv pentru mine, e un amestec de fascinație și, teamă pură. Lumea CrossFit. Dar nu o facem ca să vorbim despre atleți de performanță, ci fix invers. Ne uităm prin ochii unui începător absolut, folosind ca ghid cartea lui Heidi Leatherby, Confidence to Let Your Arrow Fly, The Little Book of CrossFit for Beginners. E scrisă special pentru cei care se uită la clipurile alea pe net și primul gând e în niciun caz, niciodată. Exact. Și tocmai de asta e fascinantă sursa. Misiunea noastră e să vedem cum a ajuns autoarea care se descrie drept o non-atletă convinsă, nu doar să pășească într-o sală de CrossFit, ci să ajungă antrenor. O să vedem cum cartea asta spulberă unul câte unul miturile și fricile alea din capul nostru. Vorbim de bani, de accidentări, dar mai ales de barierele mentale. Practic vrem să oferim o imagine reală a ce înseamnă să pornești de la zero absolut. Perfect. Hai să începem cu începutul, pentru că asta face cartea atât de umană. Punctul de plecare al autoarei nu e vreo poveste cu un fost sportiv care s-a reapucat. Ea dă niște detalii incredibil de specifice și de oneste. În școala generală, cel mai bun timp al ei la 1000 era de 16 minute. Adică Aproape mers. nu putea să facă nici măcar o tracțiune. Spune că doar atârna de bară ca un cârnat. Și obosea de la chestii banale, gen să agați o perdea la duș. E un punct de plecare în care cred că se regăsesc foarte mulți. Și motivația ei e cheia întregii cărți. Nu a fost, cum te aștepta, dorința de a avea pătrățele sau de a concura. A fost frica. O frică viscerală. Povestește că a început să se uite atent la oamenii din jurul ei pe la 40-50 de ani care nu făcuseră sport niciodată. Și tabloul era sumbru. Dureri cronice, mers șchiopătat, operații de șold, de genunchi, oameni care își pierdeau echilibrul. Cădeau. Exact. A conștientizat brusc că se îndreaptă fix în direcția aia și a fost, citez, absolut terifiată. De gândul că va deveni incapabilă fizic. Asta schimbă totul. CrossFit nu mai e un sport extrem pentru tineri nebuni, ci o unealtă pentru a te asigura că la 60 de ani poți să-ți cari singur cumpărăturile. Să te juci cu nepoții? Da. E despre funcționalitate, nu despre performanță. Uite, asta e o perspectivă la care nu m-aș fi gândit și care se lovește frontal de imaginea clasică când zici CrossFit. Eu imaginez un depozit industrial, zgomot de fiare trântite de podea, muzică heavy metal la maximum. Și oameni care zac pe jos. Într-o baltă de transpirație, da? E o imagine foarte intimidantă. E imaginea de pe Instagram. Cartea, în schimb, descrie experiența ei reală ca fiind total opusă. Ea se aștepta să găsească aroganță, o atitudine de superioritate, acel vibe de cult exclusivist. În schimb, a găsit o comunitate pe care o descrie ca fiind formată din cei mai amabili, curajos și iubitori oameni. A legat prietenii pe viață acolo. Asta arată că e o diferență uriașă între cum se vede din afară și cum se simte dinăuntru ca începător. Exact. Cartea nu pretinde că toate sălile sunt la fel, dar sugerează că reputația proastă vine de la cei care privesc din exterior, nu de la cei care fac parte din comunitate. Recomandarea ei, implicită, e să vizitezi câteva săli, să vorbești cu oamenii, să simți atmosfera, dar ideea de bază pe care o promovează e că, fundamental, e un mediu în care oamenii se luptă cu propriile limite, iar asta creează respect reciproc, nu competiție toxică. Ok, să zicem că ai trecut de frica inițială și ai intrat pe ușă. Primele săptămâni. Cum supraviețuiești? Pentru că bănuiesc că sunt brutale. Aici e poate cel mai important concept din carte. Ea îl numește permission to suck. Permisiunea de a fi praf? Permisiunea de a fi praf la început, da, e o idee liberatoare. Spune clar, o să fii stângaci, mișcările o să ți se pare extraterestre, bara aia goală de 20 de kilograme o să ți se pară grea ca un frigider. Totul e ca și cum ai învăța o limbă nouă, și pentru creier și pentru mușchi. Și e absolut normal. Acceptarea faptului că ești la început și că nu trebuie să impresionezi pe nimeni e primul pas. O lecție uriașă, nu doar pentru sport. Pentru orice lucru nou pe care îl înveți, da. Și bănuiesc că de la filozofia asta se trece la sfatul concrete de supraviețuire. Exact.
Cartea e plină de sfaturi practice. De exemplu, echipamentul. Recomandarea ei e nu te complica. Nu ai nevoie de pantofi de 150 de euro și de colanți de firmă ca să începi. Un tricou vechi, niște pantaloni scurți și o pereche de Adidas confortabil pe care îi ai deja sunt tot ce-ți trebuie. Stai puțin că am citit și eu pasajul ăla care urmează și mi s-a părut genial. Detaliul la care nu te-ai gândit niciodată, dar care îți poate strica de tot experiența. Mâinile. Da, îngrijirea mâinilor. E un capitol întreg. E inevitabil, vei face bătături. Secretul nu e să le ignori, ci să le îngrijești obsesiv. Sfatul ei e să le pilești în fiecare seară cu o piatră ponce să fie netede și să le hidratezi. De ce? Pentru că o bătătură ruptă e incredibil de dureroasă și te poate scoate din joc pentru o săptămână. Autoarea povestește un moment foarte vulnerabil. Spune că nu plângea de la durerea antrenamentului, ci de furie și frustrare în duș când apa fierbinte i ardea pielea ruptă din palme. Wow! Să ajungi la lacrimi din cauza dușului, nu antrenamentului? Asta spune totul despre importanța acestui detaliu mic, da. Și, evident, febra musculară. Coșmarul oricărui început. Da. Cartea e foarte directă. O să te doară. O să descoperi mușchi de care nici nu știai că există. Expresia ei e memorabilă. A te așeza pe toaletă va deveni o călătorie istorică. Confirm. Am pățit-o odată după ce am ajutat un prieten la o mutare. 2 zile m-am așezat pe scaun folosind doar brațele. E o umilință aparte. Exact sentimentul ăla. Iar sfatul ei contraintuitiv e nu sta. Repauzul total, statul în pat, agravează rigiditatea. Cel mai bun remediu e mișcarea ușoară. În zilele de pauză, o plimbare scurtă, niște stretching lejeri, oricare care pune sângele în mișcare ajută, la recuperare. Pe lângă asta menționează și suplimente cu rol antiinflamator, ulei de pește, magneziu, turmeric, dar ideea de bază e mișcă-te ca să-ți treacă. Ok, deci supraviețuiești primelor săptămâni, te doare tot corpul, dar începi să prinzi gustul. Și exact atunci încep să apară în cap întrebările alea mari. Prima e, evident, legată de portofel. De ce naiba costă atât de mult? Da, cartea abordează asta direct. Argumentul principal este o schimbare de perspectivă. Nu plătești un abonament la sală unde ești lăsat de capul tău. Plătești pentru coaching semi-personalizat la fiecare oră. Deci, practic, ai un antrenor inclus. Exact. Autoarea face și un calcul simplu, orientativ. Un abonament de $150 pe lună, dacă mergi de 5 ori pe săptămână, înseamnă cam $7-8 pe antrenament. Un antrenor personal te-ar costa poate $50-100 pe oră. Văzut așa, pare mult mai rezonabil. Și, în plus, menționează că multe săli au soluții creative. Reduceri pentru studenți, pentru cupluri. Sau posibilitatea de a lucra câteva ore la curățenie. Chiar și asta, da. Ok, argumentul cu costul are sens, deși șocul inițial tot e mare. Dar pe mine m-ar speria altceva, poate chiar mai tare. Văd clipurile alea cu oameni care ridică greutăți imense și par la un pas de a-și rupe spatele. Cum abordează cartea frica asta de accidentare? Și aici, logica e tot o răsturnare de perspectivă. Cartea argumentează că ești mult mai predispus la accidentări în viața de zi cu zi, tocmai pentru că ești slab și nepregătit. Exemplul ei e perfect. Poți să faci o întorsă urâtă la gleznă pur și simplu pentru că ai alergat după autobuz sau te-ai împiedicat pe scări. Așa e. Sala de CrossFit e un mediu controlat unde construiești forță și rezistență exact pentru a preveni genul ăsta de accidentări stupide din viața reală. Cheia, și sublinează asta de nenumărate ori, este să începi încet, să lași ego-ul la ușă. Un antrenor bun îți va adapta fiecare exercițiu la nivelul tău. În loc de 100 de kilograme, folosești o coadă de mătură. Nimeni nu te forțează să faci ceva pentru care nu ești pregătit. Riscul apare când încerci să sari etape. Și a treia mare nedumerire, care ține mai mult de logica antrenamentului. Pare haotic. Azi ridici greutăți, mâine alergi, poi mâine sar la cutie. Cum poți progresa dacă faci mereu altceva? Nu are nicio logică aparentă. Aici cartea explică filozofia de bază a CrossFit care vine de la fondatorul Greg Glassman. Citatul e: mișcări funcționale constant variate, executate la intensitate mare. Hai să o descompunem. Mișcări funcționale sunt mișcări pe care le faci zilnic. Te apleci, ridici ceva, împingi.
constant variate înseamnă că nu lași corpul să se obișnuiască, îl șochezi mereu, forțându-l să se adapteze și să devină mai bun la orice. Nu doar la un singur lucru. Exact. Scopul nu e să devii un specialist la genuflexiuni. Scopul e să-ți crești capacitatea generală de muncă a corpului, să poți face față oricărei provocări fizice. Această varietate te face un atlet al vieții, nu un specialist de nișă. Am înțeles. Deci, odată ce ai trecut de barierele astea practice și de logică, rămâne provocarea supremă, cea pe termen lung. Cum faci să nu renunți? Da, și aici cartea are o secțiune întreagă despre uneltele mentale, care e extrem de valoroasă. Unul dintre primele sfaturi e: concentrează-te pe tine. La început, singura voce pe care trebuie să o auzi e a antrenorului. E o capcană uriașă să te uiți la tipul sau tipa de lângă tine care ridică de 3 ori mai mult și să încerci să-i copiezi. Asta se leagă direct de o altă frică imensă. Toată lumea se uită la mine și mă judecă pentru că sunt slab și neîndemânatic. Cartea demontează mitul ăsta brutal de eficient. Adevărul: nimănui nu-i pasă. Toți ceilalți sunt atât de adânc în propria lor suferință, atât de concentrați să mai facă o repetare, să respire, să nu vomite, încât nu au timp sau energie să te judece pe tine. Citez: ei lucrează prea din greu și transpiră prea mult pentru a fi atenți la ce face altcineva. E o realizare care îți ia o piatră de pe inimă. Singurul moment în care cineva s-ar putea uita la tine este la final, ca să bată palma cu tine și să te felicite că ai terminat. Și pentru a rămâne motivat, cartea insistă pe ceva ce mulți ignoră: notatul. Absolut. Sfatul e: urmărește-ți progresul. Cumpără un caiet ieftin și notează tot. Greutățile folosite, timpii, numărul de repetări. Poate părea o corvoadă, dar peste 2 luni, când te vei uita în urmă și vei vedea că la început te chinuiei cu 5 kg, iar acum ridici 25, aia e cea mai puternică formă de motivație. E dovada clară, alb pe negru, că efortul tău dă roade. E combustibil pentru a continua. Exact. Și poate cel mai profund concept mental pe care îl introduce: diferența fundamentală dintre disciplină și motivație. Aici e miezul. Cartea are un citat memorabil: motivația este externă. Motivația nu durează, disciplina vine din interior. Motivația e entuziasmul de la început, când îți cumperi haine noi de sală. Disciplina e ce te scoate din pat la 6 dimineața, iarna, pe ploaie, când nu ai absolut niciun chef. Și oferă vreo unealtă pentru asta? Da, o unealtă simplă. Pune un număr în cap. Stabilește-ți un obiectiv numeric, fie că sunt 5 antrenamente pe săptămână, fie 10 repetări înainte de a lua o pauză. Și tratează acel număr ca pe o lege, indiferent de cum te simți. Asta construiește mușchiul disciplinei. Și în final un sfat care închide frumos cercul și ne aduce înapoi la ideea de comunitate. Exact. Pe măsură ce avansezi și nu mai ești novicele, cartea te îndeamnă să fii un membru bun al comunității. Fii tu cel care îi încurajează pe noi veniți, salută-i. Dacă termini antrenamentul mai devreme, nu fugi la vestiar. Stai și încurajează-i pe cei care încă se chinuie. Amintește-ți cum te-ai simțit tu la început. Gesturile astea mici sunt liantul care transformă un grup de oameni într-o comunitate reală. Deci dacă tragem linie, mesajul cărții e că CrossFit, văzut prin ochii unui începător, nu e despre competiție și performanțe supraomenești. E despre a-ți construi o fundație. O fundație de forță pentru viața de zi cu zi, o fundație de disciplină mentală. Și o fundație de sprijin într-o comunitate. Exact. E, în esență, un ghid despre cum să transformi ceva extrem de intimidant în ceva perfect realizabil. Absolut. Și aș vrea să închei cu o idee care pe mine m-a lăsat pe gânduri legată de titlul cărții: încrederea de a-ți lăsa săgeata să zboare. Cartea este un manual excelent despre cum să înveți să ții arcul, cum să încordezi coarda și cum să prinzi curajul să dai drumul săgeții. Te învață pașii, te scapă de frici, dar lasă deschisă o întrebare esențială la care fiecare răspunde în felul său. După ce ai învățat să-ți lași săgeata să zboare, care-i de fapt ținta ta? E doar o stare generală de sănătate mai bună? Sau descoperi pe parcurs o nouă ambiție pe care nici nu bănuiai că o ai? Poate vrei să participi la o competiție de amatori? Poate vrei să stăpânești o mișcare de gimnastică pe care o credeai imposibilă? Sau poate ținta e pur și simplu bucuria de a descoperi an de an de ce este capabil corpul tău? Călătoria adevărată abia de aici începe.